Noi sărograme au apărut în dosarul preotului Visarion Alexa. Încă o femeie agresată de-a lungul anilor a decis să rupă tăcerea și a trimis în presă discuțiile care arată cum era hărțuită de preot. Enoriașa povestește că faptele s-au produs în urmă cu 5 ani și că a arătat mesajele fostului purtător de cuvânt al mitropoliei, dar nu s-a întâmplat nimic. Femeia spune că a fost sărutată de preot fără voia ei și că nu a mai călcat pe la biserică, asta în ciuda insistențelor preotului. Într-o zi te vei trezi și vei realiza că nu mai ai timp să faci ce ți-ai dorit. Fă ceea ce-ți dorești acum, tare puțin mai prețuit. Eu încă te aștept să vorbim, tare m-aș bucura. Nu înțeleg de ce te-ai supărat atât de radical. Te rog, iartă-mă și hai să vorbim. Sincer, nu știu dacă să vă răspund sau nu. De ce mai scrieți dacă vedeți că nu răspund? Cum v-ați așteptat să reacționez la tot ce ați zis? Păcat că nu mă cunoașteți destul de bine. Ești bine? Astăzi nu te-am văzut. Sper că ești bine. Oare te-a supărat felul meu atent de a mă purta cu tine? Sper că nu. Chiar mi-aș dori să vorbim când poți. Uite, și acum mă gândesc la tine și tu taci, dar eu te port în suflet ca pe un diamant de mare preț. Chiar dacă a văzut că femeia nu cedează, părintele a insistat cu șantajul emoțional. Eu nu vreau să dispari, aș vrea să te văd săptămâna aceasta, dar tu dispari așa de mult timp și apoi taci tare mult și eu nu mai pot de dorul tău. Uneori aș vrea să vin la tine doar să te văd, te știu de când erai foarte mică. Acum ai crescut sub ochii mei și tu nu înțelegi cât de mult ai intrat în inima mea, tare mult. Te rog să nu fugi. Tu nu înțelegi că sunt ca plastilina în mâinile tale? Zile întregi mă gândesc la tine. Doar mă gândesc. Nu-ți scriu că nu vreau să te tulbur, dar tare mult aș vrea să te văd. De asta tac. Părintele a continuat cu mesajele până la miezul nopții. Aș vrea să înțelegi că ești în inima mea. Să nu mă cerți. Nu știu cum să-ți spun și cum să mă port. Mie tare, tare dor de tine. Aș face orice-mi ceri. Iertare. Tare te iubesc. N-ar trebui, dar mie tare dor de tine. Iertare, te rog să nu mă lași să te aștept. Te voi aștepta în fiecare zi toată săptămâna. Iartă-mi cuvintele sincere. Noapte binecuvântată. Preotul Visarion Alexa se află în prezent sub control judiciar, fiind acuzat de hărțuire sexuală. Arhiepiscopia Bucureștilor a transmis că părintele și-a mărturisit faptele și că până la pronunțarea sentinței, părintele este suspendat de la slujire și retras din funcția de paroh.